Donc nous allons continuer cette séance, cette journée sur Maimonide. Bună ziua din nou, o să continuăm această zi, acest seminar despre Maimonide. Après avoir rappelé ce matin quelle était notre interrogation autour de la perplexité chez Maimonide, Deci o să continuăm cu interogarea, cu întrebarea, cu chestionarea, zice în românește, despre negretul și nerostitul la Maimonide. et quel chemin suivre pour aller de l'image de la sagesse à la sagesse véritable. Care este traseul de la imaginea înțelepciunii la adevărata înțelepciune? Nous allons cet après-midi travailler cette fois-ci une influence et un dialogue qui s'est établi entre Maimonide et Maître Eckhart. Deci în această după-amiază o să vedem ce dialog, ce relație s-a stabilit între Maimonide și Maestru Eckhart. Maimonide a beaucoup influencé la scolastique et notamment Thomas d'Aquin avec qui il y a eu un dialogue constant. Maimonide a influențat foarte mult filosofia scolastică, în mod deosebit de Thomas d'Aquino, cu care a avut un dialog constant. Et après que Thomas d'Aquin, un très grand mystique rénan qui s'appelle Maître Eckhart, După Thomas d'Aquino, un mare mistic care se numește Maestrul Eckhart, a lui aussi établi un véritable dialogue et a construit son commentaire biblique à partir des sources maimonidiennes. deci el însuși, Maestrul Eckhart însuși, a intrat în acest dialog cu Maimonide, construindu-și comentarii biblice în funcție de Maimonide. Si vous me permettez, j'aimerais bien commencer en fait ce dialogue avec une phrase, une très belle phrase du traité Shabbat des Agadoth du Talmud. O să începem acest dialog cu un foarte frumos text extras, citat din Shabbat de Agadoth din Talmud. Donc voilà ce qu'il dit. Que signifie comme un marteau qui brise le roc, comme le roc vole en éclats sous les coups du marteau, ainsi chaque parole que l'Éternel a prononcée s'est fragmentée en 70 langages. Citatul e așa în românește. Ce semnifică, ce vrea să spună, de fapt, că un ciocan lovește sau zdrobește roca, piatra, stânca. Cum piatra zboară, se sparge, se sfărâmă, zboară sub loviturile ciocanului, la fel fiecare cuvânt despre cel veșnic sau fiecare cuvânt pe care cel veșnic l-a pronunțat se fragmentează în 70 de limbaje. 70 de limbi. Langaj în românește zice mai mult limbaj. Bien sûr, il s'agit d'un commentaire de l'épisode de Babel. Acest comentariu din Talmudul din Babilon. Oui, et puis surtout un commentaire de Babel, de l'épisode de Babel lui-même, enfin, dans la Bible. E un comentariu din episodul de la Babilon, episodul biblic de la Babilon. Et c'est peut-être une voie d'entrée aussi bien au projet de Maimonide qu'à celui de Maître Eckhart. Este un proiect, este o dorință, un proiect al lui Maimonide și de-a Maestrului Eckhart în același timp. Parce qu'il ne s'agit pas ici simplement de l'éparpillement des langues qui serait devenue particulière, voire nationale. Nu e vorba doar de particularitățile unei limbi care devine o limbă particulară, o limbă națională,
mais surtout en fait de la fragmentation du sens à l'intérieur même de la langue. Ci de fragmentarea sensurilor în interiorul aceleiași limbi. La langue peut devenir étrangère à elle-même. Limba poate să-și devină străină ei înșiși. Parce que chaque mot, chaque langage est coupé, bien sûr, de son origine, comme un éclat. Fiecare cuvânt este rupt, este despărțit de originea lui, așa cum se întâmplă cu fiecare firmitură. Mais en tant qu'éclat du rocher, il contient aussi quelque chose, une étincelle de son origine. Dar, ca orice firmitură, conține în ea însăși ceva, o strălucire din originea ei. Et en ce sens, il est riche de promesses. În felul acesta, ea e bogată în promisiunile pe care, repet, le conține de la originea ei. Si les coups du marteau ont fait voler en éclats le rocher, Dacă loviturile ciocanului a făcut să se spargă piatra, să se spargă stânca în atâtea bucăți, le fragment, même imparfait, même voué à cette multiplicité, contient quelque chose aussi de cette origine, même si elle lui est cachée. un fragment conține în el însuși ceva din acea origine, chiar dacă, repet, fragmentul acela este doar o bucățică, este o firmitură din stânca, din piatra originală. Et c'est cet horizon de sens que Maïmonide puis Maître Eckhart vont tenter de retrouver. Această regăsire a sensului este cea pe care o caută și Maimonide și Maître Eckhart. Pour vous rappeler que Maïmonide est né en 1138 à Cordoue et il est mort à Fostat en 1204. Deci, după cum știți, vă amintim că Maimonide este născut în 1138 la Cordoue și a murit în 1327 la Fostat. Et 70 ans, sans faire de référence, 1240. et 70 ans, sans faire de jeu de mots avec les 70 langues, mais 70 ans après la mort de Maïmonide, Maître Eckhart va suivre sa trace. 60 de ani mai târziu, de aia e și un joc de minute, maestrul Eckhart apare ca să-și pună el însuși amprenta pe acest traiector, pe această traiectorie, pe acest traiector. Pour ceux qui ne connaissent pas très bien Maître Eckhart est né en 1260 dans la région de Thuringe. Pentru cei care nu cunosc foarte bine pe maestrul Eckhart, el e născut în 1260 și Dans la région de Thuringe. C'est une région. este născut într-o regiune germană, Thuringen. Asta este în franceză, totul se franțuzește că nu... Da, deci la Thuringen. Da, și e mort în 1327. Et il est mort, oui, en 1327, dans la région du côté d'Avignon. Și e mort aproape de Avignon. Avignon e francez, așa că rămâne tot Avignon. Alors pourquoi Avignon Précisément parce que Maître Eckhart a été un très grand théologien. Il a mené en fait la communauté aussi bien de Strasbourg que d'Erfurt. Deci maestrul Eckhart, așa cum probabil știți, a fost un mare teolog și a fost și la Freiburg, Strasbourg. la Strasbourg, Erfurt. Et en fait, il avait été dépêché, principalement dans
dans ces régions pour essayer de contenir ce qu'on appelle le libre esprit. Deci, el a făcut parte din aceste regiuni pe care le numim deseori ca regiuni ale spiritului liber. Le libre esprit mettait l'accent sur le Saint-Esprit qui devenait une sorte de puissance un peu, disons, presque duel par rapport en fait au Dieu trinitaire des chrétiens. Et ça c'était très ennuyeux en fait pour le christianisme, qui en fait il s'agissait d'une sorte de déviation de l'interprétation de la Trinité. Deci, spiritul liber e legat de libertatea spiritului, care nu a fost întotdeauna foarte convenabilă, foarte comodă creștinismului. În mod special, tema principală este cea a Trinității. Et Maître Eckhart a été fortement inspiré par le libre esprit, tout en essayant de maintenir, parce que pour lui, il était dans l'orthodoxie chrétienne, et depuis cette orthodoxie, il a intégré certaines inspirations du libre esprit dans ses sermons. Nu știu dacă traduc bine, nu sunt teolog. Deci, în românește avem spiritul liber și libertatea spiritului. Nu știu cum se traduce în mod oficial mai bine. En allemand, la liberté de l'esprit et l'esprit libre. Plutôt esprit libre. L'esprit libre. Mais en allemand, c'est presque un équivalent, c'est presque pareil. Deci, mai degrabă, spiritul liber și nu libertatea spirituală. Și maestrul Eckhart a fost cel care a făcut proba acestei libertăți spirituale. De data asta, vedeți cum mă pot juca, adică libertatea spirituală și spiritul liber, pot să zic că a făcut proba spiritului liber. Poate că se poate. Mais, disons que les autorités vont mal interpréter ses propres sermons, et il y aura un procès à Avignon de l'œuvre de Maître Eckhart. Autoritățile, la vremea aceea destul de lucide, au interpretat rigid treaba maestrului Eckhart și au făcut un proces la Avignon. Et une bulle papale, certaines thèses de Maître Eckhart vont être condamnées par une bulle papale. Și a fost condamnat maestrul Eckhart și în românește, zicem, pamală, da? Maître Eckhart ne s'en remettra pas et va mourir en fait soit à Avignon même, soit sur le chemin de retour vers Strasbourg. Și maestrul Eckhart a murit ori la Avignon, nu știm sigur, sau în drumul de întoarcere de la Strasbourg. Bon, c'est vrai que le lien entre Maïmonide et Maître Eckhart, par-delà les thèses que nous allons travailler aujourd'hui, sont aussi des liens de mécompréhension et tout au moins de condamnation par leurs propres autorités religieuses. Deci tezele pe care le vom discuta astăzi sunt teze care, pe de-o parte, au fost condamnate, au fost altfel interpretate de către autoritățile religioase. Ils se verront comme des garants de l'orthodoxie, mais seront vus comme des hétérodoxes. Ei se auto-identificau drept garanți ai ortodoxiei, deci erau conservatori, cum am zice noi, pentru că în românește mai e și confuzia cu ortodoxismul. Deci se auto-identificau drept garanți ai ortodoxismului, dar au fost văzuți, au fost judecați ca eretici. On peut relever que dans le commentaire de Maître Eckhart, 200 références à Maïmonide
găsim la maestrul Eckhart 200 de referințe la Maimonide. Une trentaine de citations complètes du Guide des Perplexes, uniquement dans la Genèse, 30 de trimiteri la ghidul rătăcit, în românește, ghidul rătăcitor, cum e Călăuza. Ghidul rătăcit. Călăuza. Călăuza rătăciților. Da, dar așa se numește cartea. Ghidul rătăcit. Călăuza. Călăuza rătăciților. Deci 30 de citații de acolo. Et de nombreuses autres références dans son commentaire de l'Exode. Și alte foarte multe referințe nenumărate, am să văd dacă sunt aici traduse, dar nu am găsit. E mai ușor să urmăresc să fac traducerea directă decât să mă uit pe text. Da? Așa că o să-mi iertați bâlbuierile. Deci, 30 sunt citate și nenumărate alte trimiteri la interpretarea pe care o face la Genève. Et de nombreuses autres dans le livre de l'Exode. Și alte foarte multe în Cartea Exodului. Ce qui fait de Maïmonide vraiment une référence majeure pour Maître Eckhart dans son commentaire de l'Ancien Testament. Deci, pentru maestrul Eckhart, Maimonide este o referință esențială, o referință principală în interpretarea lui la Testament, în interpretarea pe care o face el Vechiul Testament. Plus encore, la méthode de Maïmonide, qui est l'interprétation allégorique, Maître Eckhart va vraiment s'en emparer et s'en servir comme projet, comme programme de lecture de la Bible. Interpretarea alegorică pe care o folosește Maimonide, pe care o practică Maimonide, devine pentru maestrul Eckhart nu numai un mijloc de lucru, o metodă de lucru, ci chiar un program de viață. La grande question qui est commune à tous les deux, c'est de savoir comment, à partir de notre langue particulière, on peut se représenter ce qui est irreprésentable. Marea lor întrebare, principala lor interogație, este cum putem, plecând de la limba fiecăruia, să reprezentăm ceea ce este nereprezentat sau, cum am zice, nedefinit în românește. Comment dire l'indicible? Sau, e un cuvânt pe care îl folosim mai puțin în românește, dar există, indicibil, adică ceea ce e greu de spus, Neexprimabil. negrăitul, nerostitul. Donc, à partir de ces questions, nous allons travailler ensemble pendant une heure et quelques, ce que peut être l'apophatisme et l'indicible chez Maïmonide et chez Maître Eckhart. Deci, timp de o oră și ceva, o să lucrăm pe Maimonide și pe maestrul Eckhart, sau o să lucrăm cu trimiterile la ei, pe apofatism și pe românește. Am tradus deja cu negrăitul și Da? scrisul, da. Aveți acolo, da. Donc pour cela, rappelons-nous ce que nous avons travaillé ce matin autour de l'image chez Maïmonide. Deci, în dimineața aceasta, înțeleg că ați lucrat pe marginea imaginii la Maimonide, sau ați discutat despre rolul imaginii la Maimonide. L'image, tselem en hébreu, n'est pas pour Maïmonide une figure sensible, mais une forme philosophique. Imaginea pentru Maimonide nu este o figură sensibilă, ci o formă de expresie. C'est pas une figure sensible, C'est une forme philosophique. E o formă filozofică. L'image est un principe de détermination.
imaginea e un principiu de determinare. Et c'est pour cela que Maïmonide, tout son projet est de défigurer l'image. De aceea, pentru Maimonide, e foarte important să defigureze imaginea, să o scoată din rolul ei de figură. Défigurer l'image pour en extraire ce principe de détermination philosophique. Tocmai pentru a putea extrage din ea principiul de determinare filosofică. Et c'est depuis en fait cette idée d'une défiguration de l'image pour représenter l'irreprésentable. Deci, ca să putem face această defigurare a imaginii, să o scoatem din rolul cu care a fost ea investită, de a figura ceva și de a face din ea o reprezentare filosofică a nereprezentabilului, Que nous allons en fait lire un extrait du Sermon 101 de Maître Eckhart. o să citim Vous l'avez? cele? Nu. O să citim un extras din Maestrul Eckhart, din Sermoie de Jurământul 11. 11, da? L-aveți? Aveți textele? Dacă a spus că nu înseamnă că nu înseamnă text sur email. Donc, une petite précision. O mică precizare. Ces sermons ont été écrits en moyen haut-allemand par Maître Eckhart. Acest jurământ a fost scris în german de către Maestrul Eckhart. Donc il part de la parole de la parole du Christ pour essayer en fait d'en extraire, un peu comme Maïmonide, le sens profond en fait de ces paroles. Deci vorbește plecând de la Maimonide de sensul secret al cuvintelor. Donc il dit, sur le premier point, reprenons les mots du sage, au milieu du silence m'a été dit intérieurement une parole cachée. Ah Seigneur, où est ce silence? Et où est-il le lieu où cette parole intérieure est prononcée? Voyez cependant, comme je l'ai déjà dit, c'est dans le plus pur et le plus noble de ce que l'âme peut offrir, dans le fond, et mieux encore dans l'essence de l'âme, c'est-à-dire en ce qu'elle a de plus caché. Là se trouve le milieu du silence, car aucune créature, aucune image n'y est jamais entrée. La primul punct, reluăm cuvântul înțeleptul. Nu știu dacă există o traducere în românește, de obicei e bine să o folosim pe aceea, dacă nu, eu vă spun cum sună și în franceză și vedeți dacă e bună traducerea. În mijlocul liniștii. Poate că ar putea fi în interiorul liniștii. Poate că e altă traducere. De obicei trebuie să știi mult mai multe despre un autor decât știu eu ca să văd exact sensul. Deci dacă e în mijlocul liniștii. În mijlocul liniștii, zice el, mi s-a spus, mi s-a dat în mod interior cuvântul ascuns. O, Doamne, unde este liniștea? Unde este acea liniște? O este silent. Și unde e locul în care cuvântul interior, cuvântul în franceză este parol, în românește am fi putut folosi poate și alte traduceri, dar aici e cuvântul interior, unde el a fost pronunțat. Repet ultima asta. Unde este locul în care cuvântul interior a fost pronunțat. Vedeți totuși, cum am mai spus deja, este în cel mai pur și mai nobil din ceea ce sufletul poate oferi. În fond, mai bine decât esența însăși a sufletului, adică
în ce are ea cel mai de ascuns. Vreți să mai zic o dată? Nu este foarte bine pentru că putea să văd ce spune ea totuși. Acolo se găsește, iar mie nu mi se pare bine mijlocul liniștii, interiorul, centrul liniștii, dacă vreți. Da. Căci în românește e tradus de obicei în limbajul scolastic creatură. Eu nu sunt bucuroasă cu traducerea asta și zic de obicei ființă sau creația lui Dumnezeu, dar și în franceză traduc căci nicio creatură, nicio imagine nu a intrat niciodată acolo. Deci în centrul liniștii. Oui, merci. Donc c'est dans le milieu du silence, là où aucune image n'y est entrée. C'est cela en fait qui est vraiment très important chez Maître Eckhart. În acest, i-aș zice eu, mai degrabă prin intuiție, în acest centru al liniștii, acolo, sau în acest străfund al liniștii, acolo nu a intrat niciodată un cuvânt, spune Maître Eckhart. Maître Eckhart reprend en fait la définition que fait Maïmonide de l'image. Mais à partir de cette définition, il veut montrer que toute détermination rate sa cible dès qu'on veut parler de Dieu ou dès qu'on veut entrer en contact avec Dieu. Deci, ce spune Maestru Eckhart este că de îndată ce apelăm la o imagine, ratăm imaginea lui Dumnezeu, la o imagine figurativă. Non seulement figuratif, mais également en fait déterminable. Toute détermination rate sa cible. Deci, ratăm ceea ce Dumnezeu a spus, on rate aussi Rate sa cible, cum? son but. Ținta, sa ciblă. Ceea ce e fără sfârșit, fără scop, fără finalitate. Bien sûr, l'âme humaine n'est pas sensible. De même, Dieu n'est pas sensible. Sufletul însuși nu e sensibil, în sensul că că nu e sensibil. Dumnezeu însuși, în sensul de, în ăștia am zice mai degrabă tangibil. Da? Deci, sufletul nu e tangibil, Dumnezeu nu este tangibil. Elle n'est pas sensible, mais en même temps, elle n'est pas non plus déterminable. Et ça sera la différence entre Maître Eckhart et Maïmonide. Deci nu este tangibil, am zice mai degrabă în românește, în același timp nu este determinabil. Și aici este principala diferență între Maimonide și Maestru Eckhart, la determinabil. Da? Parce que ce principe de détermination qui est le point commun entre l'homme et Dieu chez Maïmonide, en fait, n'est plus de l'ordre du commun chez Maître Eckhart. Pentru că acest principiu al determinării, care este comun la Maimonide, nu mai este la Maestru Eckhart. Même si pour l'un comme pour l'autre, c'est bien au milieu du silence que se tient Dieu. În mijlocul liniștii, în străfundul liniștii, îmi place mie mai mult așa, acolo ar fi locul lui Dumnezeu. Rappelons-nous, c'est un verset en fait d'Isaïe, me semble-t-il. E un verset Isaïe. de Isaïe. Isaïe. Ce n'est pas dans le tonnerre, ce n'est pas dans les éclairs, mais par la voix d'un silence ténu. Nu este în tunet, nu e în fulger, ci în liniște. Mais par la voix d'un silence ténu. C'est cette voix que suit Maître Eckhart et que veut suivre aussi Maïmonide de manière un peu différente.
este această voce a liniștii care îl urmărește pe maestru Descartes, așa cum l-a urmărit și pe Maimonides. Et pour l'un comme pour l'autre, cela passe par un savoir qui doit devenir ignorant. Și pentru unul și pentru celălalt, această voce trece prin asta trece printr-o voce Il doit être ignorant. care trebuie să fie ignorat, care trebuie ignorat. Je suis vraiment navrée pour le travail de traduction. Non, mais si, Moi, j'apprends en même temps avec les autres. C'est ma faute que je ne suis pas... Non, pas du tout. Ce que je veux dire, c'est que je suis navrée pour ce travail de traduction parce que Maître Eckhart joue toujours sur les paradoxes. Donc, c'est ce paradoxe que j'aimerais montrer en fait à tout le monde. Mais je ne suis pas habituée... Non, pentru un filozof trebuie să știi foarte bine conceptele. Pentru că altfel faci gafe îngrozitoare. Cei mai mulți dintre dumneavoastră știți mult mai multă teologie decât mine și probabil vă sunt mult mai familiare, chiar anumite expresii care sunt importante în traducere. Eu încerc să fac prin intuiție acum, dar dacă aș ști mai bine autorii, aș fi mai puțin nătângă precum se vede că sunt. Peut-être pour faciliter un peu ce travail, je peux peut-être dire la phrase et vous essayez juste de le dire en roumain. On essaye peut-être, parce que ce qui est important c'est le paradoxe. C'est ça que j'aimerais dire, si vous pouviez le dire en roumain. C'est le paradoxe en fait qui est important. Deci, ce e cel mai important la maestru Descartes este și la Maimonides, e paradoxul. C'est le paradoxe de ce savoir qui doit devenir ignorant. Este paradoxul acestei, în românește, acestei cunoașteri sau acestei care trebuie să fie ignorată. Nu, că el trebuie să devină ignorant. Trebuie să devină ignorant ca să știe. C'est le savoir qui doit être ignoré. Asta vă asigur că așa e traducerea. La savoir doit être ignoré. Ignorant. Ignorant. C'est lui qui est ignorant. C'est lui qui est ignorant. Deci el trebuie să devină ignorant, nu știința să devină ignorant. Celui qui sait qui doit être ignorant. Comment? C'est la personne. C'est la personne. Non, c'est le savoir lui-même qui se transforme en ignorance. Deci este cunoașterea însăși care se transformă în ignoranță. E bine? Așa? Cunoașterea însăși care se transformă în ignoranță. On va y aller doucement parce que Maître Eckhart utilise beaucoup d'images. Alors pour quelqu'un qui n'aime pas les images, il utilise beaucoup d'images. Et ces images sont toujours contradictoires et paradoxales. Donc on va essayer d'y aller doucement. Încercăm propoziție. Dar dacă e cineva dintre dumneavoastră care știe mai bine, nu am nicio... care știe mai bine Maimonides, maestru Eckhart și materialul de asta, aș putea să încerc eu. Sora Cristiana, sigur că da, Sora Cristiana. Deci, eu l-am și tradus și dacă am probleme la nivelul vocabularului, atunci vă spun. C'est moi, parce que c'est très complexe. Deci este cunoașterea care trebuie să fie. Dacă vreți, voi continua eu. Și dacă am probleme la nivelul limbajului filozofic, o să mă uit la dumneavoastră. E bine așa? Pentru că am lucrat, l-am tradus în română și, într-adevăr, este foarte dificil. Très difficile. Merci, merci beaucoup, vraiment. Este foarte dificil, într-adevăr, dar o să reușim să ducem până la capăt. Da? S-a făcut traducerea. Da. Sans épuiser l'idée, c'est vrai que la pensée de Descartes, comment penser, il faut une formation philosophique pour voir ce qu'il eu l'am tradus și încerc să dau. La visée de cela, Christina, simplement, il faudrait une formation philosophique. Trebuie o formare filozofică.
filozofică, într-adevăr. Mais ceci dit, on peut donner un exemple que vous voyez que Maître Eckhart ne parle pas Blaine, même s'il utilise un langage philosophique. Oui. Par exemple, là vous sentez derrière ce que Maïmonide appellera la théologie négative. Deci vorbim despre teologia negativă apofatică, Vous la Maimonide. allez toute votre vie chercher à éclaircir, à apporter de la lumière sur la relation à Dieu. Încercăm toată viața să aducem lumină referitor la relația cu Et Dumnezeu. vous allez parcourir un chemin de connaissance, de travail, de réflexion, de méditation. Și veți parcurge un drum de muncă, de meditație. Ça, c'est une voie de la connaissance. Vous êtes en train de ramasser du savoir. Asta este o cale a cunoașterii, încerci să aduni cunoștințe, știință. Il faut que ça devienne ignorance. C'est pas ça. Deci trebuie C'est să pas ça. devină ignoranță. De C'est pas ça. relație cu Dumnezeu nu asta C'est pas ça. contează. Nu asta Ce n'est contează. pas ça. Nu Ce n'est este pas asta. ça. C'est-à-dire Relație que cu tout Dumnezeu. ce qu'on peut dire de celui qu'on appelle Dieu, c'est ce qu'il n'est pas. Ceea ce putem spune despre Dumnezeu este tocmai ceea ce El nu este, care apofatic. Vous dites quelque chose qui est, et vous ne savez plus penser. Vă spun ceva ce este Dumnezeu, dar nu puteți să vă gândiți la acest lucru. N-aveți cum. Et c'est valable aussi bien pour Dieu comme Să scrie Thomas d'Aquin contre Dieu. Oui, mais maintenant, c'est Géraldine qui tient la conférence. Ça, c'est très important. Et c'est valable aussi bien pour Dieu que pour l'âme humaine. E valabil și pentru Dumnezeu, dar și pentru sufletul omenesc. Ce passage que nous venons de lire du Sermon 101 Acest pasaj pe care îl vom citi, sermon este și predică în limba română, din această predică a lui Eckhart. est également un commentaire de l'injonction de la phrase grecque gnotis et auton. Este tocmai acest comentariu al frazei grecești, cunoaște-te pe tine însuți. Connais-toi toi-même, c'est ne pas se connaître. A te cunoaște pe tine însuți nu înseamnă să te cunoști. Parce que c'est toujours déjà tenter de particulariser, de déterminer. Pentru că încerc mereu să particularizez, să determin, Et donc de donner forme să dau o formă à ce qui justement n'a pas de forme. a ceea ce nu are formă. Et c'est ce qui fait dire à Maître Eckhart, toujours dans son Sermon 101, De aceea maestrul spune în această predică numărul 1, c'est pourquoi l'âme connaît toutes les autres choses de aceea o să cunoaște orice lucru sau toate lucrurile, et ne se connaît pas elle-même. dar nu se cunoaște pe sine însuși. Et en ne se connaissant pas elle-même, elle ne peut pas non plus connaître Dieu. Și dacă sufletul nu se cunoaște pe sine însuși, nu poate să cunoască pe Dumnezeu. Donc pour Maître Eckhart, toutes les facultés humaines Pentru acest maestru, orice facultate omenească doivent être des préparations trebuie să însemne niște pregătiri au véritable savoir, referitoare la adevărata știință, qui est une science naissante. care este o știință neștiință. Et c'est pourquoi Maître Eckhart reprend ce terme d'image De aceea maestrul reia tema imaginii à la fin de son sermon, la sfârșitul predicii sale, où il dit, on peut lire ensemble, unde spune: si l'âme ne peut d'aucune façon se connaître elle-même, dacă sufletul nu se poate cunoaște pe sine însuși în niciun mod, c'est que les images entrent toutes par les sens este din motivul faptului că imaginile intră toate prin sensuri, et qu'elle ne peut avoir d'elle-même aucune image. însă sufletul nu poate să aibă niciun fel de imagine asupra sa. C'est pourquoi l'âme connaît toutes les autres choses De aceea sufletul cunoaște orice lucru, et ne se connaît pas dar elle-même. nu se cunoaște pe sine însuși. Il n'y a rien dont elle sache moins que d'elle-même par faute d'intermédiaire. Nu poate să știe aproape nimic despre sine însuși dacă nu are niște intermediari. Que veut-il dire par là? Ce înseamnă asta? Ce que nous venons de dire, Tocmai am spus, c'est-à-dire qu'il ne peut pas y avoir d'intermédiaire entre l'âme et elle-même. nu există un intermediar între suflet și el însuși. Donc on n'a pas assez de recul Încă nu ne-am retras suficient pour se connaître soi-même. pentru a ne cunoaște cu adevărat. N-am Sau- intrat în noi până la urmă suficient. Donc on va introduire artificiellement un recul Va trebui să introducem artificial o retragere, o dare înapoi, par une identité qu'on va se construire, printr-o identitate pe care ne vom construi, mais qui n'est pas nous-mêmes. dar nu este cea noastră. Comment connaître l'âme? Cum să cunoaștem sufletul?
Voilà ce que dit Maître Eckhart. Ce spune maestrul, Sachez aussi qu'intérieurement, l'âme est libre et pure de tout intermédiaire et toute image. în interiorul său sufletul este liber și curat și ferit de orice intermediar referitor la imagine. C'est aussi la raison pour laquelle Dieu peut s'unir avec elle purement et simplement, De aceea, Dumnezeu se poate uni cu acest suflet pur și simplu, sans image ni ressemblance. fără imagine și fără asemănare. Donc, sans tselem et sans démout. Așadar, sufletul se poate uni cu Dumnezeu și fără chip și fără asemănare. Bien plus, Mai mult, Dieu n'a besoin d'aucune image et n'en possède aucune. Dumnezeu nu are nevoie de niciun chip și nici nu are vreunul. Dieu opère dans l'âme sans aucun intermédiaire, image ou ressemblance, Dumnezeu lucrează în suflet fără niciun mijlocitor, mais bien dans le fond, ci în adâncul sufletului său, là où jamais ne pénétra aucune image que lui-même en son être propre. acolo unde niciodată nu va pătrunde un chip al său, un alt chip decât chipul său însuși. Donc en fait, c'est sans image et sans ressemblance. Așadar, fără chip și fără asemănare. C'est une manière en fait de montrer que si l'homme a été créé à l'image et à la ressemblance de Dieu, Este un mod prin care arătăm că, deși omul a fost creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, ce n'est certainement pas en termes de détermination, nu vorbim în termeni de determinare, ni sensible, ni même intellectuel. nici sensibil, nici măcar intelectual. Et pour cela, en fait, Maître Eckhart va proposer ce que Armand Abécassis appelait tout à l'heure une théologie négative. De aceea, maestrul Eckhart va propune o teologie a negativității. Et cette théologie négative, on doit la comprendre selon un processus ternaire, en 3 parties. Și trebuie să înțelegem acest lucru printr-un proces trinitar. Il s'agit de retrancher tout ce que l'on croit connaître de nous-mêmes et de Dieu. Ar trebui să dăm la o parte tot ceea ce credem că cunoaștem despre noi înșine și despre Dumnezeu. Et ça va prendre la forme, si je peux dire, Asta va avea forma d'une déformation, des unei formes. deformări. En allemand, cela se dit Entbildung, Da? une transformation, O transformare, aller au-delà de la forme, să mergem dincolo de formă, donc ça se dit en allemand Überbildung, et une déformation, și o deiformare de Dumnezeu, da? Vorbesc de o deiformare, Gottbildung en allemand, da? c'est-à-dire devenir Dieu en Dieu. Să redevenim Dumnezeu în Dumnezeu. Vous comprenez pourquoi certaines thèses de Maître Eckhart ont été condamnées. Înțelegem de ce anumite teze ale maestrului au fost condamnate. Comment comprendre qu'on peut devenir Dieu en Dieu? Cum să înțelegem acest lucru, să devenim Dumnezeu în Dumnezeu? En tout cas, pour Maître Eckhart, l'homme a certes été créé à l'image de Dieu, Oricum, pentru maestru, omul a fost creat după chipul lui Dumnezeu, mais uniquement par homonymie. dar prin omonimie, în același lucru, da? Comment en fait retrouver cette image de Dieu qui n'est pas une image Cum să regăsim chipul lui Dumnezeu care nu este un chip, par la seule capacité que nous avons, prin singura capacitate pe care o avem, comme Dieu, ca Dumnezeu, de nous ramasser en notre fond. să ne adunăm în noi înșine, Une sorte de contraction de soi-même. un fel de contracție în noi înșine. Et cela doit se faire par des exercices d'ascèse, Și acest lucru se face prin exerciții de asceză, de prière et de méditation. de rugăciune, de meditație. Et en ce sens, nous allons le voir, Maître Eckhart est très proche de Maïmonide. În acest sens, maestrul este foarte aproape de Maimonide. Donc comment, à travers donc le retrait intellectuel Retragerea sau reculegerea intelectuală et solidaire du retrait dans la pratique. este solidară cu această retragere în practică. Et ce sont des moyens à notre transformation Sunt mijloace pentru transformarea noastră, où le savoir doit encore une fois devenir ignorant. unde știința încă o dată trebuie să devină ignorantă, spunea și doamna.
Et pour comprendre, pour essayer d'approcher en fait cette théologie négative, ca să ne însușim această teologie negativă, qui est en même temps un retrait personnel, care este în același timp o retragere, o reculegere personală, on va lire le commentaire vom citi comentariul de Maïmonide et de Maître Eckhart lui Maimonide și al maestrului de Exode 3.14, din Exod 3:14. Ayez Asher Ayez, Eu sunt cel care sunt. ego sum qui sum. Da. Eu sunt Iisus. Da. Pour Maïmonide, Da. Pentru Maimonide, Ayez Asher Ayez eu sunt cel care sunt, marque l'identité de l'essence et de l'existence de Dieu. marchează identitatea între esența și existența lui Dumnezeu. Et pour Maïmonide, comme chez Maître Eckhart, Pentru ambii, cette identité această identitate est marquée par la répétition. este marcată de repetare, repetiție. Je ne t'avais pas donné le texte, hein, mais je vais lire le texte de Maïmonide, le commentaire que fait Maïmonide au chapitre 1.63 du Guide des Perplexes. E comentariul lui Maimonide în Cartea Călăuza Rătăciților. Donc, voilà ce que dit Maïmonide. Dieu lui donna alors une connaissance qu'il devait leur communiquer afin d'établir pour eux l'existence de Dieu. Dumnezeu le va da o cunoaștere pentru a putea comunica cu ei. Et c'est ce qu'expriment les mots Ayez Asher Ayez. Ceea ce exprimă aceste cuvinte, eu sunt cel care sunt. Et là, Maïmonide va faire une sorte d'étymologie hébraïque de cette forme verbale. Și Maimonide va face un fel de etimologie pentru a exprima acest lucru. Verbală, etimologie verbală. Il dit, c'est là un nom dérivé de Aya, E vorba despre un cuvânt care va deriva din Haya, rădăcina Haya, qui désigne l'existence, care desemnează existența, car Aya signifie il fut, pentru că este vorba de viitor, de Haya care înseamnă el a fost, oui, au passé. a passé, c'est ça. Et dans la langue hébraïque, on ne distingue pas entre être et exister. Și în limba ebraică nu facem o distinție între ființă și existență ca atare. Alors, bon, mon hébreu n'est peut-être pas assez bon, mon hébreu n'est peut-être pas assez fort, C'est excellent. mais moi je trouve que c'est assez excellent. C'est-à-dire cette manière dont il arrive à articuler essence et existence en montrant que cette forme, Este modul acesta de a articula esența și existența, arătând că această formă cette forme grecque, greacă était avant tout hébraïque. era înainte de toate ebraică. Ce que les Grecs croient avoir inventé Ceea ce grecii prin Septuaginta cred că au inventat est déjà présent dans en fait l'expression de l'identité divine. este deja prezent în această exprimare a identității divine. Et il va en rajouter. Și va adăuga acest lucru. Il dit, tout le mystère est dans la répétition, sous forme d'attributs, Orice taină sau toată taina este în această repetare sub formă de însușire de atribut, de ce mot même qui désigne l'existence. o repetare a aceluiași cuvânt care se referă la existență. Car le mot asher, Căci prepoziția asher, étant un nom incomplet qui a besoin d'une adjonction, fiind un substantiv incomplet care are nevoie de o adăugare, este vorba de numele predicativ, da? et ayant le sens des mots haladzi et halati en arabe, Având sensul în arabă, exige qu'on exprime l'attribut qui lui est conjoint. cere să exprimăm atributul, da, nominal, care este legat, da? Eu sunt cel care sunt, vorbim despre un verb copulativ. Et là, je trouve que Maïmonide est absolument extraordinaire, Aici aflu că Maimonide este extraordinar, parce qu'il va se servir du concept philosophique grec d'essence et d'existence se va servi de conceptul filozofic grec despre existență și despre de esență și existență. Donc, en se servant de ce concept grec d'essence et d'existence,
et de mots arabes, c'est-à-dire de la langue scientifique de l'époque. Folosind limba arabă, era limba științifică a acelei epoci, Il montre en fait que tout est déjà contenu dans l'identité divine, că totul era deja conținut în această identitate divină, découvert dans la langue hébraïque. deja descoperită în limba ebraică. Alors quelle est cette idée? Care este ideea? Cette idée, c'est que Ayez, Asher, Ayez Tocmai în ebraică expresia eu sunt cel care sunt est une tautologie, este o tautologie, mais une tautologie qui renvoie infiniment care trimite la nesfârșit, à une identité séparée de Dieu. dar totuși la o identitate separată de Dumnezeu. Dieu est l'être véritable Dumnezeu este ființa adevărată, parce que c'est le seul être pentru că e singura ființă où l'existence unde în care existența est identique à son essence. este identică cu esența, a fi. Qu'est-ce que cela veut dire? Ce înseamnă asta? Ça veut dire que Dieu n'est pas en devenir, Asta înseamnă că Dumnezeu nu este în devenire, à la différence des êtres humains în comparație cu ființele omenești ou des create, êtres de la nature sau cu ființele lumii naturale, qui sont corruptibles care sunt coruptibile et soumis à la mort. și supuse morții. Alors que cette auto-identité de Dieu Așadar, tocmai această autoidentitate a lui Dumnezeu fait de lui face din el le fondement ontologique fundamentul ontologic de tous les êtres. al tuturor ființelor. Et c'est cela en fait qui marque la séparation Aici avem această separare de Dieu între Dumnezeu et de ses créatures. și creaturile sale. Un passage du Talmud, dans le Talmud on dit În Talmud se spune, Dieu est la demeure du monde, Dumnezeu este sălașul lumii, locuința lumii, mais le monde n'est pas sa demeure. dar lumea nu este sălașul lui. Et c'est contenu dans Ayez, Asher, Ayez. Totul este conținut în eu sunt cel care sunt. Dieu est l'être total, Dumnezeu e ființa totală, et parce qu'il est l'être total, il a pu créer le monde, de aceea a creat lumea, qui lui-même ne peut contenir Dieu en son entier. dar lumea nu poate să-L conțină pe Dumnezeu în întregime. Et c'est pour cela que, pour Maïmonide, tout le mystère est dans la répétition. De aceea, pentru Maimonide, întreaga taină este în repetare. Eu sunt cel care sunt, Qui met en avant son mode d'être éternel, care pune în avans acest mod de a fi veșnic, aussi parce que cette forme verbale, pentru că această formă verbală, en hébreu, est à l'inaccompli. în ebraică, este la un timp nedeterminat, neîmplinit, inaccompli, da? Ce qui aussi marque la différence avec le Dieu des Grecs, Este o marcă, este un lucru ce marchează diferența față de Dumnezeu, de zeii grecilor. qui n'est qu'un premier moteur immobile, Zeul, Zeus, la greci este un prim motor mobil, alors que le Dieu juif în timp ce Dumnezeul iudeilor n'est pas simplement un moteur indifférent, nu este un motor indiferent, mais Dieu est bien la demeure du monde. căci Dumnezeu rămâne sălașul lumii. Il n'est pas indifférent au monde El nu este indiferent, el locuiește în lume et le contient par son auto-identité și conține această lume prin această autoidentitate a sa, qui en fait un être premier care face din el o ființă primară et le producteur en fait de toutes choses. și cel care produce toate aceste lucruri. C'est l'horizon. Oui, Dumnezeu Voilà. este, Merci. Dumnezeu Et este l'horizon orizontul. de toutes Este orizontul Dumnezeu. Et bien sûr, c'est aussi la raison pour laquelle aucun attribut ne peut le définir. Nici o însușire nu-L poate defini pe Dumnezeu. Niciun atribut. Et c'est de là que Maïmonide va construire tout ce qu'on appelle l'attribution négative, Plecând de aici, Maimonide va construi toată această atribuție negativă, însușire negativă, parce que tout attribut que l'on
par lequel on désigne Dieu Căci orice însușire prin care îl denumim pe Dumnezeu n'est qu'un attribut humain et este non pas doar divin. o însușire umană, nu divină. Cela, en fait, dans le chapitre 1.50 du guide des perplexes, Tot în călăuza rătăciților, Maïmonide va prendre une image, Maimonide va folosi o imagine, c'est l'image du navire. este imaginea corabiei. Imaginons qu'une personne n'a jamais vu de navire de sa vie. Să ne imaginăm că o persoană n-a văzut în viața ei o corabie. Comment le décrire? Cum ar putea o descrie? On peut très bien, de manière affirmative, Afirmativ, lui donner des définitions. putem să-i dăm definiții. Il est fait en bois, E făcută din lemn, il est de forme elliptique, eliptică, il possède un gouvernail, are o Cârma. mulțumesc, des voiles, are pânze, etc., etc. C'était intéressant parce que Christina a buté sur le mot en disant comment on dit gouvernail. Da, pentru că am și pe doamna Mihaela. Non, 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 mais c'est intéressant parce que je vais rebondir là-dessus. Et Christina a eu un oui, comment on dit gouvernail? Guverne se conduce, dar m-am gândit la cârmă, am uitat. Eh bien, on a le même problème pour définir Dieu. Comment dire? Da, avem aceeași problemă ca mine, cum să definim pe Dumnezeu. Comment dire ce que, à partir des mots techniques, si tant qu'on a des mots de matériaux que tout le monde connaît, Atâta timp cât avem și materialele în față, putem să cunoaștem aceste lucruri. aucun problème. Nicio problemă. Mais par contre, dès qu'on utilise des mots techniques, comment décrire à tous ce qui finalement n'est connu que de quelques-uns? Cum putem descrie prin aceste moduri tehnice ceva ce nu este cunoscut de toată lumea? Comment décrire ce qu'on n'a jamais vu? Cum să descriem ceea ce în viața noastră nu am văzut? Où là, il n'y a absolument plus rien de commun. Nu mai avem, ce să mai spunem, nu e nimic comun. Alors on peut dire, le navire Atunci putem spune că această corabie n'est pas fait en pierre. nu e făcută din piatră, On peut dire que le navire n'utilise pas de volant. nu utilizează cârmă, On peut dire que le navire n'est pas organique, n'est pas fait de matière nu végétale. e făcută din materii vegetale, o nu e organică. Je suis pas sûre que ce soit bon ce que je dis. Non, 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 non. Mais on oublie la matière végétale. D'accord. Lăsăm deoparte partea vegetală. Mais en tout cas, on peut dire tout ce qu'il n'est pas. Putem spune ceea ce nu este. Et quand on est complètement ignorant de ce qu'est la chose désignée, qu'on dise il est ceci ou il n'est pas cela, on reste tout aussi ignorant. Rămânem în ignoranță pentru că despre un astfel de lucru nu știm ce să zicem și ce să nu zicem. Maïmonide va dire l'attribution négative n'est pas une négation de savoir, n'est pas un savoir négatif. Atribuția negativă, însușirea negativă nu este neapărat o negație a acesteia, Mais elle est avant tout un retranchement. ci este o retragere, da. Qu'est-ce que l'on retranche? On retranche tout simplement notre propre ignorance. Ce dăm deoparte propria noastră ignoranță. Prenons un exemple. Să luăm un exemplu. On va dire Dieu est un. Mai aproape de mine, dacă știți. Dumnezeu e unul. C'est une attribution. Este o însușire, o atribuție, da? On a un sujet Avem un subiect, et un prédicat. un predicat. On va démontrer Vom que demonstra, Dieu est peut-être un, Dumnezeu parce poate que este unul. Dieu a bien des attributs, on ne va pas lui nier ses attributs, Are totuși însușiri, nu le putem nega, mais on va rajouter non par l'unité. dar vom adăuga nu prin unitate. C'est-à-dire, c'est cela qui va être l'objet de savoir. Ça, on ne peut pas le savoir. Acel lucru devine un obiect de cunoaștere, până celălalt nu este un obiect de cunoaștere, da? Adverbul devine un obiect de cunoaștere. Da. Ce que l'on va nier, c'est toute attribution par laquelle on désignera Dieu selon nos propres
définition humaine. Vom nega orice însușire pe care o dăm noi lui Dumnezeu după propriile noastre definiții omenești. Donc Dieu a bien des attributs, mais qu'on ne peut pas connaître. Ça, c'est de l'inconnaissable. Dumnezeu are însușiri pe care nu le putem cunoaște, acest lucru devine de necunoscut. Par contre, il est de notre devoir de savoir qu'il ne l'est pas selon nos propres critères humains. Dar este datoria noastră să știm că nu putem defini pe Dumnezeu după criteriile noastre de cunoaștere. Et ceci est un objet de démonstration. Și este un obiect de demonstrare. Beaucoup plus tard, après Maïmonide et Maître Eckhart, un très grand théologien După acești doi mari învățați, un mare teolog va écrire la Docte-Ignorance. Va scrie Savanta ignoranță. Il s'appelle Nicolas de Cuse. Et dans sa Docte-Ignorance, Și în această savantă ignoranță, qui est toujours de l'ordre de la théologie négative, păstrăm ordinea teologiei negative, il va prendre une image va lua o imagine qui peut très bien s'appliquer à l'attribution négative chez Maïmonide. care se referă tocmai la această atribuție negativă la Maimonide. Dieu est un cercle. Dumnezeu e un cerc. De ce cercle, on ne peut rien connaître. Nu putem cunoaște nimic despre el, Mais par contre, en niant notre propre ignorance, dar negând propria noastră ignoranță, c'est-à-dire en niant tous les attributs humains que l'on applique à Dieu, negând toate însușirile pe care îi le atribuim lui Dumnezeu, nous traçons des tangentes. trasăm tangențe. Et chaque point de tangence Și fiecare punct de tangență est un point de savoir. este un punct de cunoaștere. Et en multipliant les tangentes, Și multiplicând aceste tangente, on essaye d'approcher la forme du cercle încercăm să apropiem forma cercului, sans jamais complètement coïncider avec le cercle. fără a coincide cu cercul. Si on peut parler de docte-ignorance, Dacă putem vorbi despre savanta ignoranță, c'est en tant que marche asymptotique vers le savoir. este un marș asimptotic spre știință. C'est un savoir infini, Este o știință infinită, infiniment ignorant, în mod infinit ignorantă, mais en même temps, il a quelque chose de positif. dar este ceva pozitiv în acest lucru. Donc c'est bien un savoir, Este vorba despre știință, cunoaștere. une docte-ignorance. Deci, iată, o savantă ignoranță, care de fapt este o cunoaștere în ea însăși. Donc depuis cette compréhension d'une docte-ignorance, Înțelegând această savantă ignoranță, on peut essayer de comprendre la manière dont Maître Eckhart putem înțelege modul prin care maestrul Eckhart va être influencé par la théologie négative va fi influențat de teologia negativă, telle qu'elle a été développée par Maïmonide, așa cum a fost dezvoltată de Maimonide, mais on va voir qu'il y a quelques différences. totuși există câteva diferențe. Et ces différences, c'est exactement la différence entre un philosophe, Este diferența dintre un filozof, comme Maïmonide, ca Maimonide, et un mystique, și un mistic, comme Maître Eckhart. ca maestrul Eckhart. Donc, comme chez Maïmonide, le ego sum qui sum, chez Maître Eckhart, Ca pentru ambii savanți, eu sunt cel ce sunt, eh bien, est l'affirmation d'une auto-identité, este o afirmare a unei autoidentități, où l'essence et l'existence se confondent. unde esența și existența se confundă. Mais ce qui est répétition chez Maïmonide Dar ceea ce este o repetare la Maimonide, prend la forme d'une reduplication ia forma unei reduplicațio chez Maître Eckhart. la maestrul Eckhart. Donc pour cela, nous allons lire un texte un peu difficile, mais on va le travailler ensemble. Citim un text, dar îl vom citi în Je ne crois pas que tu l'aies le texte. Un texte de son commentaire de l'Exode, Cum comentează Exodul, où il dit, donc Eckhart, nu? en commentant donc ego sum qui sum, Comentând, eu sunt cel ce sunt,
c'est Maître Eckhart. Maestrul comentând, eu sunt cel ce sunt. Il faut noter que la répétition qu'il y a dans Je suis celui qui suis Repetiția care este în eu sunt cel ce sunt indique la pureté de l'affirmation, indică puritatea afirmației, toute négation étant exclue de Dieu lui-même. orice negație fiind exclusă din Dumnezeu. Ensuite, quant à l'être lui-même, Referitor la ființa însăși, cela signifie une certaine, on va peut-être le dire en latin, ce sera plus simple. Cela signifie une certaine réflexivam conversionnelle. ar fi o astfel de conversie reflexivă De l'être sur lui-même a ființei asupra ei însăși, et sa mansionem. dar și manența ei, manensă, Manence. manența ei. Ça, si vous voulez, que Maître Eckhart va dénoncer la différence entre un philosophe et un mystique, Diferența dintre un filozof și un mistic, entre un juif et un chrétien, între un iudeu și un creștin, c'est-à-dire que la reduplication telle qu'on va la voir chez Maître Eckhart reduplicarea pe care o vedem la maestrul Eckhart prend une forme trinitaire. ia o formă trinitară. C'est-à-dire que depuis cette auto-identité, De la această autoidentitate il y a une sorte de déploiement de Dieu. este un fel de desfășurare a lui Dumnezeu, revărsare am tradus eu la un moment dat, Mais pour se déployer dans le monde, dar pentru a se revărsa în lume, Dieu doit se contracter en lui-même. Dumnezeu trebuie să se contracte în El însuși. Il y a une contraction divine, Este o contracție divină. et c'est ce que Maître Eckhart appelle la mansionem, Această contracție este numită de maestru tocmai mansionem, manensă. manence. Da. Manence, fixation. Fixare, manență. Permanență, am zis eu. Mais cette fixation n'est pas statique. Dar fixarea nu e statică. Il dit ensuite, je suis celui qui suis, désigne un certain bouillonnement. Eu sunt cel ce sunt, desemnează o anumită, am tradus fierbere. Da, fierbere. Bullitionem en latin. Da, fierbere, da. Ou parturition de soi. Sau naștere din sine. S'échauffant en soi Încălzindu-se în sine, et se liquéfiant lichefiindu-se et bouillonnant par soi-même et en soi-même, și fierbând în el însuși, prin sine însuși, lumière dans la lumière et vers la lumière, lumină din lumină spre lumină, se pénétrant totalement tout entière, pătrunzându-se total în întregime, réfléchit tout entière sur elle-même întors întru totul asupra lui însuși, et renvoyée de partout. dar trimis peste tot, răspândit peste tot. Il y a un bout, depuis en fait cette manence, donc la contraction de Dieu sur lui-même, Pornind de la această contracție a lui Dumnezeu în el însuși, il y a en même temps un bouillonnement de Dieu, există în același timp și o fierbere a lui Dumnezeu, un jaillissement o țâșnire, producteur du monde. și prin asta el de fapt naște lumea, produce lumea prin această țâșnire. Mais pour l'instant, il n'a encore rien produit, d'accord? C'est une possibilité. Este o posibilitate, Parce que justement, c'est comme, enfin, on pourrait prendre un exemple, une image un peu basique, peut-être culinaire o imagine culinară ou alchimique, sau chimică, celle en fait d'un chaudron. ceaun. Dieu est aussi bien le chaudron El e ceaunul, qui Dumnezeu, contient, qui est un contenant, care conține, este un obiect care conține, mais il est aussi le liquide à l'intérieur qui chauffe, dar e și lichidul din interior care se încălzește. d'où le bouillonnement. De aici e și fierberea. Et que se passe-t-il lorsque le liquide est en ébullition? Ce se întâmplă când lichidul este în fierbere? Eh bien, il déborde. Sare în afară, iese în afară. Et c'est de ce débordement que le monde est créé. Despre această revărsare a lichidului, din această revărsare lumea este creată. Donc c'est bien depuis. Donc Dieu est aussi bien le contenant, Dumnezeu este obiectul care conține, le contenu, este și conținutul, et ce qui déborde. este și ceea ce dă pe afară. Dieu est la demeure du monde, même si le monde n'est pas sa demeure. Este sălașul lumii și lumea nu este sălașul lui Dumnezeu. Donc on peut lire
ego sum qui sum selon ces trois phases. Așadar putem citi eu sunt ce sunt după aceste trei faze. Mais bien sûr, ce ne sont pas des phases successives. Nu sunt succesive. C'est un seul et même mouvement. E aceeași mișcare. Nous, on est en train de le déterminer. Noi încercăm să o determinăm Et comme vous le savez, quand on détermine, on rate sa cible. și când determinăm, ratăm ținta. Mais en tout cas, ces trois phases, 3 en une, 3 în 1, mai știm și noi 2 în 1, 3 în 1, c'est bien le mouvement. este mișcarea. C'est bien le mouvement trinitaire de Dieu. Este mișcarea trinitară a lui Dumnezeu. Ego représente la manence, Ego reprezintă manența, stabilitatea, le père. tata, tăticul, pardon. Ego sum, c'est bien ce sum qui est en jaillissement, en bouillonnement. Acest sum, sunt, este această fierbere, țâșnire, Qui est l'esprit. ăsta e Duhul, Ego sum qui sum, și cel ce sunt, produit, enfante le monde adică cel care produce, cel care naște lumea, à travers l'enfantement de son fils. prin nașterea propriului său fiu. Donc le mouvement trinitaire Mișcarea trinitară est en même temps les trois facettes reprezintă aceste trei fațete de Dieu dans ses actions. ale lui Dumnezeu în acțiunea sa. Mais tout ceci, même si c'est expliqué de manière positive, Iar dacă exprimăm pozitiv, ne peut être que médité par des retranchements successifs. nu poate fi meditat decât prin aceste retrageri succesive. C'est ce que Maître Eckhart appelle la négation négationnis, Este ceea ce maestru numește negarea negației, qui prend exactement la forme de l'attribution négative chez Maïmonide. care ia forma atribuirii negative la Maimonide. Pour Maïmonide, tout le mystère est dans la répétition. Pentru Maimonide, toată taina este în repetare. Pour Maître Eckhart, il en est exactement de même. Și pentru maestru la fel. C'est-à-dire que l'attribution est négative sur le fond, sur la forme, Adică atribuția este negativă la nivelul formei, mais sur le fond, dar la nivelul fondului il y a véritablement un savoir positif există o cunoaștere pozitivă lorsqu'on se déprend de toutes les déterminations când ne desprindem de toate determinările pour en arriver à ce bouillonnement ca să ajungem la această fierbere tel qu'il existe en Dieu. așa cum este ea în Dumnezeu. La différence, et ça sera là la grande différence entre un philosophe et un mystique, Însă există o diferență între filozof și mistic, c'est que pour Maître Eckhart, cette reduplication de Dieu pentru maestrul Eckhart această reduplicare a lui Dumnezeu n'est pas une simple contemplation de lui-même, nu este doar o simplă contemplare a lui Dumnezeu în el însuși, mais bien un engendrement de Dieu ci o naștere a lui Dumnezeu à travers son dépliement et son repliement en soi-même. prin această pliere și repliere în el însuși. Il y a bien une dialectique du pli et du repli chez Maître Eckhart. Există o dialectică a plierii și a replierii la maestrul Eckhart. Dieu se contracte, se dilate, se contracte, Dumnezeu se contractă, se dilată, se mărește, se micșorează et engendre à chaque instant par ce mouvement. și dă naștere în fiecare minut prin această mișcare de mărire și micșorare. Engendrement, en fait, dans lequel on doit se réinsérer. Este o naștere în care noi trebuie să intrăm ca să facem parte din ea. Et c'est à partir de là qu'on pourrait conclure provisoirement, en fait, sur la manière dont on peut tenter d'atteindre, tenter en fait de se relier à ce mouvement trinitaire. Încercăm să conchidem legându-ne de această mișcare trinitară, même s'il nous reste indicible et ineffable deși rămân de negrăit și de nerostit, dans le silence du fond de l'âme. în tăcere rămân în tăcerea sufletului nostru de negrăit și de nerostit. Donc pour cela, on peut relire ce sermon 101 qu'on avait commencé à lire tout à l'heure, Vom citi ceea ce am început înainte, tot din maestrul Eckhart, où il dit unde spune: personne ne peut entrer dans le fond de l'âme que Dieu seul. nu
Numai Dumnezeu poate intra în adâncul sufletului. Et il n'y a rien qui soit à l'âme aussi inconnu qu'elle-même. Iar nimic nu-i poate fi sufletului mai necunoscut ca el însuși. Dieu, pour Maître Eckhart, est le seul être véritable. Pentru Maestru, Dumnezeu e singura ființă adevărată. Nous ne sommes que des créatures. Noi suntem doar niște creaturi. Donc, s'il y a bien un lien entre l'homme et Dieu, Dacă există cu adevărat o legătură între om și Dumnezeu, c'est un lien extrinsèque. este o legătură extrinsecă. Si vous voulez, c'est par homonymie que l'on parle de lien. Prin omonimie vorbim despre legătură. Et pourtant, Și totuși, on peut entrer dans le fond de l'âme putem intra în adâncul sufletului par des exercices d'ascèse, prin exerciții de asceză, de prière et de méditation. rugăciune și meditație. Parce que l'homme a été créé à l'image de Dieu. Căci omul a fost creat după chipul lui Dumnezeu. Mais une image qui n'est ni sensible, Dar nu e un chip nici sensibil, ni même informe. nici măcar o formă. Il est possible de s'unir à Dieu E posibil să ne unim cu Dumnezeu parce que Dieu naît perpétuellement dans l'âme. pentru că Dumnezeu se naște veșnic în suflet. Et ça, c'est vraiment la thèse principale de Maître Eckhart. Este teza principală a Maestrului. On peut la lire dans le Sermon 102 que Putem citi în predică, da, tocmai în predica, nu știu care, où il dit da? Unde spune, cette naissance éternelle această naștere veșnică se produit dans l'âme se produce în suflet de l'exacte manière où elle se produit dans l'éternité, exact cum se produce în veșnicie. ni plus ni moins. Nici mai mult, nici mai puțin. Car c'est une unique naissance Căci este o unică naștere et elle se produit dans l'essence et dans le fond de l'âme. și se produce în esența și în adâncul sufletului. Alors, comment se produit cette union? Là, on n'est plus du tout dans l'univers juif. Hein. Et, on est vraiment d'accord. C'est précisément parce que Dieu est trinitaire. Nu, cum se produce această unire a lui Dumnezeu cu omul în suflet? Nu mai suntem în spațiul iudaic, ci revenim la spațiul creștin. Il y a un lien, pour Maïmonide, comme pour Maître Eckhart, Pentru ambii ce n'est que par un retranchement physique, moral et intellectuel qu'une telle union est possible. Pentru ambii maestri, poate fi posibilă doar această retragere morală, fizică și et intellectuelle. Mais justement, pour Maïmonide, le lien est intellectuel. Il reste intellectuel. Da, însă pentru Maimonide această retragere rămâne intelectuală. Alors que pour Maître Eckhart, Iar însă pentru Maestru, c'est parce que Dieu a donné son Fils, pentru că Dumnezeu și-a dăruit Fiul, qui est né homme, care s-a născut om, qu'il peut y avoir enfin lien entre l'homme et Dieu. datorită acestei nașteri a lui Dumnezeu poate să existe o legătură între om și Dumnezeu. Rappelons-nous, on a dit que pour Maître Eckhart, le lien entre l'homme et Dieu est extrinsèque. Ne amintim că pentru Maestru legătura între om și Dumnezeu este extrinsecă. Donc il n'y en a pas. N-ar exista extrinsecă. C'est la donation en fait de son Fils Tocmai prin dăruirea Fiului qui a Său, fait pont entre Dieu et l'homme care a făcut legătura între om și Dumnezeu, et qu'il a fait de toute éternité parce que Jésus naît perpétuellement dans l'âme humaine. datorită acestei legături veșnice între om și Dumnezeu prin nașterea lui Isus, face ca sufletul nostru să se nască veșnic. Et par cet intermédiaire, Și prin această mijlocire, qui n'est pas un intermédiaire puisqu'il fait partie de l'être trinitaire, totuși nu e un mijlocitor în același timp pentru că face parte din ființa trinitară, non, attendez, je reprends. Oui, parce que grâce à cet intermédiaire, dar datorită acestei mijlociri, acestui mijlocitor, il peut y avoir union parce que le Fils est là. poate să aibă loc această unitate pentru că Fiul este acolo. C'est bien une union mystique à laquelle on a O affaire. uniune mistică. Pour Maïmonide, l'union ne peut être que intellectuelle. Pentru Maimonide această unire nu poate să fie decât intelectuală. Même si l'emploi en fait les mots poétiques du Shir HaShirim, Chiar dacă folosim cuvintele din Cântarea Cântărilor, en parlant de baiser de Dieu, vorbind despre sărutul lui Dumnezeu, l'union reste intellectuelle. pentru Maimonide unirea rămâne intelectuală. Mais juste pour terminer, avant de faire une pause, Înainte să facem o pauză,
Je pense que s'il peut y avoir en fait toujours une influence de Maïmonide sur Maître Eckhart, acceptând că întotdeauna Maimonide a fost influențat pe maestru, c'est dans leur conception en fait des exercices préparatoires această influență apare la nivelul acestor exerciții de pregătire à cette même union. La această unire, pentru această unire. C'est-à-dire que il y a un passage très beau de Maître Eckhart dans le Sermon 104 où il dit que în Predica 104 spune maestrul l'action comme la pratique des vertus fapta, practicarea virtuților, rugăciunea, studiul, cântarea, vegherea, postul și tot ce înseamnă exersarea virtuților nu există decât pentru a ține pe om prizonier și pentru a-l reține în locuri străine și profane. Je vais peut-être traduire en français pour les amis français. Pentru noi, pentru români, îmi lăsați adresa e-mail, vă trimit totul tradus în română și în franceză, da? Donc l'action comme la pratique des vertus, prier, étudier, chanter, veiller, jeûner, et tout ce qu'il y a de vertueux exercices, n'existe que pour rendre l'homme captif et le retenir des choses étrangères et profanes. C'est étonnant quand même. D'un côté, il y a l'aspect qui est d'être captif à travers ces exercices préparatoires, qui ne sont que préparatoires. Rămânem totuși prizonieri practicând aceste exerciții de pregătire. Mais en même temps, ces exercices sont nécessaires pour nous sortir des choses profanes. Și totuși acestea sunt necesare pentru că ne fac să ieșim din aceste lucruri profane. Et donc en fait, il s'agirait peut-être de pratiques nécessaires. Poate e vorba de o practică necesară. Est-ce qu'on peut s'en passer? Putem să nu ne mai referim la ele? Maïmonide, et ce sera le mot de la fin, il répond à sa manière. Răspunde în modul său. Dans la troisième partie du guide, chapitre 32, da, în a treia parte a călăuzei, où en fait il parle en fait des cultes anciens, vorbește despre cultul strămoșilor, qui était basé sur l'idolâtrie, bazat pe idolatrie, qui était remplacé par la Torah, înlocuit de Tora, de lege, qui a utilisé des sacrifices, un cult care a utilizat sacrificii, parce que les hommes n'étaient pas prêts à se passer des sacrifices. Pentru că oamenii încă nu erau pregătiți să depășească sfera sacrificiilor. Et il ajoute une phrase. Și adaugă o frază Maimonide, da? C'est un peu comme si de nos jours, c'est pas dans le c'est un peu comme si de nos jours, e un pic ca în zilele ca și cum din nou, da? Ce culte, on nous demandait un culte qui serait une simple méditation, Ni s-ar cere un cult care ar fi doar o simplă meditație, sans aucune pratique. Fără nicio practică. Tous les systèmes d'analogie. Toate sistemele de analogie. Il y a la nostalgie d'un culte idéal. Este nostalgia unui cult ideal. Mais dans les temps tels qu'ils sont, dar acum zilele noastre, ce culte idéal est repoussé dans un horizon infini. Acest cult ideal este împins într-un orizont nesfârșit. Un peu à la manière de notre savoir ignorant. La fel precum știința noastră ignorantă. Je vous remercie. Merci à tous. E suficient să ne scrieți pe e-mail-ul dumneavoastră, totul apare și vă trimit. E un text dificil, asta este clar.